me the blue one, me that. Yo, it must stay me the best. Că eu mănânc mai light, fii tu susul meu de soi. Eu busul, eu cu mente, relația nu-i perfectă, dar are o tene. Paprika din India, știi că tu ești unica. Tu sting ca vanilia, una la un milion. O văd și anime, ci că ăștia doi se potrivesc, nu știi mai bine ca ei. Dar suntem împreună fără niciun stres, condimente pentru o rețetă de succes.